Ia-mă, Doamne, slujba Ta, și tot în slujba Ta mă ține. Să n-am nimic în asta lume, decât numai dor de pe Tine. Să n-am nimic asta lume, decât, Doamne, numai pe Tine. Ia mâinile și-alor lucrare, picioarele și-alor umblare. Ia-mi inima din pieptul meu și curăță de orice rău. Ia-mi inima din pieptul meu și curăță de orice rău. Slavă ție, Doamne Iisuse! Cum știi Tu să ne bucuri inimile? Cum știi Tu, Doamne, să aduci o rază de speranță în viața noastră? Cum știi Tu, Doamne, să ne ștergi lacrima de pe obraz? Ajută-ne, Doamne Iisuse, și dă-ne putere să ne ducem pocăința până la capăt. Ca atunci când vom fi singuri, acolo sus, în cerul Tău sfânt,
în fața scaunului de domnie. Acolo, Doamne, când nu va mai fi nici tata și nici mama și nici preotul și nici păstorul. Și atunci când va trebui să dăm socoteală, Doamne, pentru fiecare cuvânt murdar, pentru fiecare faptă rea, ajută-ne, Doamne, să ne pocăim. Atunci, Dumnezeul meu, când se va deschide Cartea Sfântă, când se va deschide Cartea Vieții și se va citi numele celor care Te-au iubit, celor care Te-au respectat și care au fost credincioși, Doamne, ajută-ne ca să fie și numele nostru citit. Omule care ai ascultat, omule care mergi pe cale cu Dumnezeu, pune-ți viața în rânduială. Astăzi Dumnezeu îți dă șansa să te pocăiești. Ca atunci, în acea zi, îți doresc și ție și la cei dragi ai tăi, ceea ce îmi doresc și mie și la cei dragi ai mei. Ca atunci când ne va vedea Domnul de pe scaunul lui de domnie la dreapta Tatălui, să vină și să ne ia în brațe, să ne sărute și să ne spună: uite, Tată din ceruri, acesta-i fratele meu, aceasta-i sora mea, pe care îl iubesc și pe care o iubesc, care m-a slujit și care mi-a fost credincios și credincioasă. Chiar dacă aici pe pământ e greu, chiar dacă aici pe pământ ești lovit și ești batjocorit, nu uita, Dumnezeu te iubește. Ești viu și ai șansa să te pocăiești. Dumnezeu să ne ajute la toți. Ajută-ne, Doamne, ca cei nepocăiți să se pocăiască și cei pocăiți să se mai pocăiască. 24 de ore pe zi, 7 zile pe săptămână și toată viața. Amin.